știu ce intro să vă bag. Cazul de astăzi este atât de wild încât mie nu vine să cred că mai dau de cazuri de genul. Ați văzut vreodată filmul Orfana? Dacă nu l-ați văzut, nu vreau să vă dau niciun spoiler, dar dacă l-ați văzut deja, vreau să vă zic că acest caz după care s-a inspirat filmul, de fapt, este de 1000 de ori mai rău. Salutare, fan crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre un cult. Știu, pare că nu știu, mă atrag aceste culturi. Sinceră să fiu, am început dimineața cu un documentar despre o gagică care încerca să îngroape 2 oameni de vii. Doar că după aia am văzut la recomandate un cult și s-a descoperit că era de fapt acest caz despre care voiam să fac acum foarte mult timp, dar nu găsisem destul de multe informații la care să recurg ca să fac acest videoclip. Așa că here we are. Haideți să vorbim puțin despre cazul care a inspirat Orfana, despre acest cult, despre... Are plot twist-uri, ok? Știți ce cred că mă fascinează pe mine cel mai mult la culturi? Faptul că oamenii sunt atât de indoctrinați și atât de tâmpiți. Iertați-mă că zic ok, sunt tâmpiți, sunt indoctrinați, că se iau după niște oameni care efectiv au spus că l-au visat pe Dumnezeu peste noapte și sunt niște profeți. Așa că spunând toate astea, vă rog eu frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, credeți-mă, la cazul de astăzi chiar nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Familia Mauerova. Ați auzit de ea? Probabil că nu, pentru că am pronunțat-o greșit. Ne ducem în Cehia, mai exact în 2007, într-un sătuc și avem un bărbat pe nume Eduard care încearcă să seteze această cameră de supraveghere pentru bebeluși. Știți la care mă refer? Aceea care ai o tabletuță și această cameră pe care o pui în camera bebelușului ca să poți să-l monitorizezi 24/7. Problema la această cameră, bine, în cazul nostru nu este chiar o problemă, chiar ne-a salvat, este că dacă unul din vecinii tăi sau oamenii din apropiere au aceeași cameră sau o cameră de genul, această cameră poate să prindă semnalul altei camere și să vadă în casa celuilalt om. Iar da, Eduard setează această cameră și ce să vedeți, prinde semnalul de la o altă cameră de supraveghere pentru bebeluși și ăla este momentul în care el vede acest băiețel dezbrăcat, legat de mâini și de picioare într-o cămăruță, pe jos este doar beton și e efectiv uimit ce se întâmplă. Această cameră nu este în casa mea, obviously. E clar că trebuie să sunăm poliția. Who the hell are un băiat care pare de 6-7 anișori în modul ăsta ținut? Cât începe investigația, bineînțeles că oamenii mei continuă să se uite la această cameră de supraveghere și la acest filmuleț și din când în când apare această mână de femeie care îi dă câte o bucățică de mâncare, dar foarte, foarte rar. Începe investigația, da, autoritățile încep să bată la ușile vecinilor, bineînțeles că îi lasă înăuntru să investigheze și ăsta este momentul în care ajung la casa acestor două surori. Numele lor era Clara și Catarina. Clara avea 31 de ani și avea 2 băieți și o fată de 13 ani adoptată, iar Catarina era sora ei de 31 de ani care locuia împreună cu ea și o ajuta să aibă grijă de cei 3 copii. Cam asta este momentul în care autoritățile se apropie de acea cămăruță de sub scări care era încuiată cu un lacăt și când autoritățile îi cer să deschidă această ușă ca să verifice ce este înăuntru, fata de 13 ani pe nume Ana îi sare pe picior și începe să facă un mic scandal, să îi spună că nu are voie să intre acolo. Așa că bineînțeles oamenii mei sparg lacătul, deschid ușa și acolo se află acest băiat de 8 anișori pe nume Andrei, care era într-o stare deplorabilă, era efectiv din cap până în picioare de propriile fecale, de vomă, nu mâncase de zile bune la rând, mânca doar bucățele mici de mâncare, teribil ceea ce se întâmplă. Așa că bineînțeles Clara, Caterina sunt arestate. Ana, cea de 13 ani, care era adoptată, a fost luată de serviciile sociale. Bineînțeles că și băiatul acesta de 8 ani pe nume Andrei a fost și el luat de serviciile sociale și până ajungem și la celălalt băiat, haideți să vă spun de unde a început toată această harababură. Clara și Catarina erau două surori care au crescut împreună în Cehia, iar familia lor era extrem de strictă din punct de vedere religios. Cele două, în special Clara, a început să viseze nopți la rând, asta când era mititică, 10-11 ani, a început să viseze nopți la rând, că se covora Dumnezeu lângă ea, în pat, și îi spunea că ea are o misiune în viață, că ea este foarte importantă și că este un profet. Iar Caterina nu a durat mult până să primească și ea aceste vise, aceste mesaje de la Dumnezeu. Ele două au început să creadă că pot învia oameni și se comportau foarte ciudat pentru niște fete de 12-13 ani, așa că profesorii au început să fie foarte îngrijorați că cele două au niște probleme mentale. Așa că în momentul în care acești profesori s-au dus la serviciile sociale s-au dus la părinții lor să le spună, hei, știți, cred că ar trebui să le duceți puțin la medic să le controlați pentru că probabil au ceva probleme, părinților au zis, nu, noi suntem niște oameni foarte credincioși și în această casă nu există probleme mentale, adică how dare you, îl avem pe Dumnezeu, ne rugăm la el, nu știm ce sunt alea probleme mentale, le-au schimbat școala, l-au luat de la această școală și le-au dus la o altă școală și pur și simplu nu
au fost niciodată diagnosticate cu absolut nimic, dar se crede că Clara avea schizofrenie. Nu a fost niciodată detectată, să spunem așa, dar cam astea erau speculațiile. An mai târziu, Clara are 18 ani, se îndrăgostește de acest băiat, ajung să aibă doi băieți, unul pe nume Jacob și celălalt cu 2 ani mai mic pe nume Andrei. Ei trăiesc în această familie fericită, bineînțeles, totul bine mersi, asta până când la 26 de ani aceste episoade de schizofrenie, să spunem așa, pentru că eu sunt clar convinsă că această femeie nu era întreagă mental absolut deloc, a început să aibă cam aceleași premoniții, cam aceleași gânduri de la Dumnezeu, cum că ea are o misiune în viață și a început să devină din ce în ce mai isterică și să-și dea seama că ea nu poate să-și ducă misiunea până la capăt, pentru că va fi împiedicată de soțul ei și de cei doi băieți. Așa că ce face? Divorțează de soț și rămâne cu acești doi băieți. Rămâne cu custodia lor. Iertați-mi cacofonia. În punctul ăsta, Clara are în jur de 30 de ani. Locuiește cu cei doi băieți, Jacob și Andrei, și se reunește cu sora ei, Catarina, care împărțeau cam aceleași viziuni în viață și acum sunt o familie fericită. Clara, Catarina, sora ei cu 2 ani mai mică și cei doi băieți. Băieții aveau în punctul ăsta 6 și 8 ani. Cam asta este perioada în care Catarina, care lucra la o creșă, o introduce în familie pe Anicica. O să-i spunem Ana, de dragul meu și al tuturor, pentru că nu o să pot să pronunț Anicica tot videoclipul ăsta. Dar Ana noastră avea 13 ani. Haideți să vă spun puțin despre ea, pentru că este foarte, foarte trist cum a ajuns în această poziție. În primul rând, părinții ei au decedat de când era foarte, foarte mititică și a fost dusă la diferite case de copii, unde a fost supusă unor lucruri extrem de teribile, ok? Știm cu toții poveștile din casele de copii și efectiv ea a trecut prin toate aceste lucruri. Ca mai apoi, pe la vârsta de 10 ani, să fie răpită de un ring de oameni teribili, oameni care, știți voi, exploatează cei sub 18 ani și ea a reușit să evadeze din acest ring și așa a ajuns să fugă din Norvegia, de unde era ea inițial, de unde s-a născut, în Cehia. Și așa a ajuns la această creșă, a ajuns în grija serviciilor sociale și bineînțeles că acum căuta să fie adoptată de o familie iubitoare, doar că nimeni nu voia să aibă în grijă o fată de 13 ani. Toți voiau bebeluși, toți voiau nou născuți și încerca să-și găsească o familie după ce a trecut prin toate lucrurile astea, voi vă dați seama. Așa că Clara noastră, care știa că are o misiune în viață de la Dumnezeu să facă bine pe această planetă, deși cei doi băieți ai ei o cam întrerupeau din a face lucrul ăsta, s-a decis să o adopte pe Ana. Nu a trecut mult timp până când această poveste se ducă din rău în și mai rău pentru fata noastră Ana de 13 ani, pentru că s-a descoperit că avea leucemie și ea trebuia să fie dusă la doctor, trebuia să fie dusă la chimioterapie și avea un doctor, doar că acest doctor era un doctor foarte misterios. Clara nu a reușit să vorbească cu el niciodată față în față și practic ea trebuia să fie dusă la aceste runde de chimioterapie, iar Catarina era cea care o ducea de fiecare dată. Clara nu avea voie să o ducă pentru că Caterina, fiind cea care lucra la această creșă, ea era cea responsabilă să o ducă la spital, deși Clara era cea care o adopta în mod oficial. Așa că da, o avem pe Catarina care o duce pe Ana în fiecare săptămână la chimioterapie și Clara vorbește cu acest doctor misterios ieșit nu știu ca din pământ, doar prin mesaje. Acest doctor nu poate să o vadă față în față, nu poate vorbi la telefon, doar prin mesaje vorbește acest doctor. Și na, vă dați seama că ea avea nevoie de foarte multe medicamente, avea nevoie de foarte multe reguli stricte ca să fie îngrijită și ce să vedeți, Ana avea să moară peste 3 ani din cauza leucemiei, era foarte, foarte avansată, avea cancer și na, vă dați seama, era foarte, foarte trist și pentru următorii 3 ani de zile ea trebuia să aibă grijă de Ana ca să o facă să-i fie foarte bine până în ultima zi din viață. Vorbim despre această fetiță de 13 anișori care e clar că este foarte trist ceea ce se întâmplă, nu poți să învinovățești o fată de 13 ani care a trecut prin toate lucrurile astea și cireașa de pe tort mai are și cancer, așa că doctorul misterios începe să-i spună prin mesaje cum ea trebuie să o răsfețe pe Ana și pe lângă lucrul ăsta, una din regulile pe care trebuiau să le urmeze ca Ana să se vindece, dacă ar fi vreo minune pe această planetă să o vindece de această boală incurabilă, ei bine, trebuia să îi facă masaje pe tot corpul, ore bune la rând și când zic pe tot corpul, mă refer pe tot corpul. Da, și între picioare și peste tot, ore bune la rând, masaje cu ulei pe această fată de 13 ani și eu nu pot să-mi imaginez cum Clara, această femeie de 30 de ani, cu capul pe umeri, bine, în teorie cu capul pe umeri, s-a gândit, da mă, acest doctor care îmi dă mesaje cu aceste medicamente și cu toate aceste reguli pe care trebuie să le urmez ca să-mi îngrijesc fata de 13 ani, da, it makes sense. Cum să nu? Masaje pe tot corpul, ore bune la rând. Ana noastră începe să devină din ce în ce mai năzdrăvană, să spunem așa, începe să mintă foarte, foarte mult, doar că Clara noastră nu știa că minte, ok? Și începe să îi spună cum cei doi băieți de 7 și 9 anișori în punctul ăsta încep să fie foarte, foarte răi cu ea și să o supună bullying-ului. Și cum ea avea aceste direcții din partea
a doctorului misterios al nostru trebuia să o răsfețe pe Ana și în momentul în care Ana a zis, hei, știi, cei doi frați ai mei, adică cei doi băieți ai tăi, se comportă foarte urât cu mine, tu trebuie să-i pedepsești. Și atunci în capul Clarei era, da, măi, trebuie să-i pedepsim, bine înțeles. Așa că Ana începe să o manipuleze foarte, foarte tare, dar această manipulare parcă venea din partea unei femei mature, nu din partea unei fete de 13 ani. Ce fată de 13 ani știe să manipuleze în felul ăsta? Și da, surpriză, surpriză, dacă nu ați văzut filmul Orfana, Ana noastră nu era o fată de 13 ani, nu, era o femeie de 33 de ani pe nume Barbara, care a trecut prin diferite instituții de boli psihice și, da, Ana de 13 ani nu avea cancer, părinții ei nu decedaseră, erau chiar în viață, o să vorbim și despre ea acuși și haos total. Haideți să vă spun puțin despre Barbara. Pe ea o cheamă Barbara. Noi o să-i spunem Ana pe parcursul acestui videoclip, pentru că nu vreau să vă încurc absolut deloc. Sunt prea multe nume în această ecuație. Haideți să vă spun cum această femeie de 33 de ani a început să aibă fetișuri, că vrea să fie tratată ca o fată de 13 ani și să-și sugă degetul de fiecare dată când se lovește cu degetul mic de dulap. Ea s-a născut într-o familie extrem, extrem de neglijentă și pe lângă treaba asta a fost diagnosticată de mică cu personalitate multiplă și schizofrenie. Și dacă vă gândiți cum a reușit să o păcălească pe Clara, arată ca o fată de 13 ani, ei bine, ea avea o condiție medicală pe nume, nici nu știu de ce mă chinui să citesc, hipopituitarism. Îmi pare rău, ok? Îmi pare sincer rău. Această boală, să vă explic mai pe scurt, o face să arate ca un copil, nu poate să crească ca un om normal, știți voi, o înălțime foarte mică, destul de slăbuță, practic să arate ca o fată de 13 ani la vârsta de 33 de ani. Însă dacă mă întrebați pe mine, eu mă uit la această copilă, în esență o copilă, ok? Mie nu mi-arată 13 ani, mi-arată femeie matură. Bine, dacă nu stai să te uiți la înălțimea ei, mi-arată femeie matură. Cum a ajuns ea să ajungă în această situație? Ei bine, pe tot parcursul vieții ei, toată lumea se comporta cu ea ca și cum era un copil, deși ea avea 20-30 de ani și a zis, măi, dacă tot se comportă lumea așa cu mine, de ce să nu profit de chestia asta? Pentru că lumea este mult mai blândă și oferă mult mai multă atenție celor sub 18 ani decât oamenilor de 20, 30, 40 and so on. La vârsta de 20 de ani păcălește o familie, că este o fată de 13 ani și această familie vrea să o adopte. Bineînțeles că s-a descoperit că această fată, de fapt, nu este o fată, este o femeie în toată firea și a fost trimisă la o instituție de boli psihice. De acolo a evadat și s-a dus la o altă familie, care din nou a vrut să o adopte și de data asta s-a descoperit din nou că nu este vorba despre o fată, ci despre o femeie în toată firea și a fost trimisă din nou la această instituție de boli psihice. De data asta puțin mai multă securitate, bineînțeles, și a stat acolo aproape 10 ani de zile ca după să nu mai aibă nicio problemă psihică și să fie eliberată. Da, da. Și așa ajungem când Ana noastră are 33 de ani și ajunge în Cehia. Toate lucrurile astea s-au întâmplat în Norvegia, ok? A trebuit să plece de acolo pentru că și-a dat seama că nu prea funcționează planul, pentru că deja toată lumea cunoaște această situație, așa că ne ducem frumos până în Cehia, unde se duce la această creșă, o întâlnește pe Catarina, iar Catarina noastră știa exact ce se întâmplă. Știa exact că această fată nu are 13 ani, ci este o femeie de 33 de ani în toată firea și a zis, da, tu cauți pe cineva să te adopte, să-ți dea toată atenția și să nu trebuiască să lucrezi în această viață, am persoana perfectă pentru tine, sora mea, Clara. Și ok, hai să zicem că Ana are ceva de câștigat din toată treaba asta, are niște plăceri morbide în capul ăla ei. Dar întrebarea mea este, ce are de câștigat Catarina? De ce o supune pe sora ei la aceste lucruri? Efectiv este o tortură psihologică să îți dai tu seama, după ani buni, să zicem așa, ca un exemplu, că tu ai avut grijă de o fată de 13 ani, ca de fapt să descoperi că este o infractoare de 30 ceva de ani care a profitat de tine. Ajungem în 2006 în punctul ăsta, trece aproape un an de zile când procesul de adopție a început și este puțin mai greu să se termine pentru că, nu știu dacă știți, dar Ana nu este o persoană adevărată și bineînțeles nu are un certificat de naștere, nu are un pașaport, nu are un act de identitate și așa Catarina o ajută pe Ana noastră să obțină diferite documente false, inclusiv fișe medicale care să dovedească că are cancer. Și Ana este oficial adoptată, are un certificat de naștere cu numele Anička, așa o chema, da, v-am zis de ce îi spunem Ana, pentru că nu pot să pronunț cuvintele astea. Anička Mauerova, care era numele de familie a lui Clara și Catarina. Avem așa, Clara, Catarina, Ana de 13 ani, Iacob, care are 9 ani și care are 7 anișori și locuiesc toți în acest apartament minunat, vă puteți da seama, totul este bine, mersi, în afară de faptul că Ana a început să o manipuleze pe Clara să își pedepsească băieții. Și cu ce soluție a venit această fetiță malefică? E bine să îi spună Clarei că de fapt doctorul acesta misterios care i-a dat toate aceste diagnostice și are grijă de ea pentru următorii 3 ani de zile până are să își dea duhul pentru că are această boală incurabilă, îi spune că el de fapt este
este un expert în a disciplina copii și vrea să îi ofere oportunitatea să îi dea sfaturi ca să ajungă să îi educe pe acești doi băieței de 7 și 9 ani și cam asta este perioada în care ea vorbea prin mesaje și primea diferite indicații de la acest doctor să îi pedepsească și aceste pedepse erau să, în primul rând, clasica bătaie cu lingura de lemn și cureaua, care e teribil dacă mă întrebați pe mine, și să îi pună să stea în genunchi pe podea pe beton ore întregi. Dacă mă întrebați pe mine, aceste pedepse s-au transformat destul de repede în tortură. Nu mai aveau voie să doarmă în pat, îi punea să doarmă în acest dulap unde nici măcar nu puteau să stea în picioare și nu mai aveau lumină, nu mai aveau dreptul la baie, nu mai aveau dreptul să mănânce de 2-3 ori pe zi, efectiv primeau foarte puțină mâncare zilnic și erau extrem de neglijați, care deja în punctul ăsta acest caz s-a dus din rău în și mai rău, dar nu vă așteptați ce urmează. Și cred că nu mai avea rost să zic că acest doctor nu există, nu? Acest doctor era chiar Ana sau Catarina, una din ele două. Și acum întrebarea, de ce avea aceste plăceri morbide și cum a reușit să își spele propria mamă pe creier să facă una ca asta propriilor săi băieți? Ei bine, pentru că Ana noastră făcea parte dintr-un cult. Vrei să știți cine era liderul acestui cult? Propriul ei tată biologic. Numele lui era Iosef. Și acest cult, numele lui era The Grail Movement sau în română Mișcarea Graalului. N-am auzit în viața mea de el, foarte interesant și practic Iosef al nostru era liderul acestui cult care era de fapt o ramură din Mișcarea Graalului. Vrei să știți pentru ce era cunoscut acest cult, această ramură a acestei religii? Ei bine, pentru că fostul lider cel înainte de Iosef și-a ținut membrii cultului, femeile în special, pe post de sclave. Foarte basic pentru un cult. Nu e amuzant, nu este amuzant, pur și simplu am citit despre atât de multe culturi încât nu mai zic nimic. Și un lucru de care era obsedat acest cult era educarea și disciplinarea celor sub 18 ani. Și cum se educau acești oameni sub 18 ani în cultul lor? Ei bine, în primul rând, trebuiau să fie scoși de la școală, de la sistemul educațional și să fie educați de acasă, bineînțeles, și erau supuși unor pedepse extrem de crunte și cireașa de pe tort, Catarina, sora lui Clara, făcea parte din cult. Și da, ăsta era motivul pentru care a pus-o pe Clara, bine a convins-o pe Clara să o adopte pe Ana ca să o facă și pe ea la rândul ei să se alăture acestui cult, pentru că un lucru de care membrii erau responsabili erau să racoleze mai mulți membri. Și pentru că Clara noastră mai avea și doi băieți, era perfect, pentru că misiunea acestui cult era să reeduce băieței și fetițe. Deci da, au reușit. Clara face parte din cult. Clara încă nu știe că Ana nu este o fată de 13 ani. Tot cultul, toți acești membri, 20-30 de membri, ei o ajută pe Ana să scape basma curată cu această minciună, cu faptul că este o fetiță. Catarina știa că nu este o fetiță. Toată lumea știa, Clara era singura care nu știa, dar totuși a fost spălată pe creier, nu știu cum a reușit. Deci mă întrebați pe mine, habar nu am, eu cred că are ceva legătură cu faptul că această femeie nu era întreagă mentală, ok, știm cu toții treaba asta, dar practic a fost spălată pe creier încât să își scoată cei doi băieți, 7 și 9 ani, să-i scoată de la școală, să îi facă să fie educați acasă și să fie trimiși pe această fermă în pustietate ca să fie reeducați. La această fermă erau 3 membri ai cultului care erau responsabili să îi reeduce pe cei doi, pe Iacob și pe Andre. Îl avem pe Ian de 29 de ani, Hana de 26 de ani și un alt Ian de 23 de ani care era fratele lui Ana. Acum, mic disclaimer, ceea ce urmează să vă zic este teribil. Nu îmi vine să cred că îmi mai aud urechile așa ceva, mai ales în 2006. În 2006. Când aud de cazuri de genul, îmi stă capul la 1900, 1800, dar nu. 2006 se întâmple lucruri de genul, baffles me. În primul rând, cei doi sunt puși în cuști de câini, cuști mititele, nu puteau să stea în picioare, 24 din 7 erau ținuți în aceste cuști. Singurul moment în care erau scoși afară din ele era atunci când trebuiau să fie reeducați și treceau prin aceste ore de reeducare și chiar și atunci aveau o zgardă la gât și erau ținuți de lucruri, de dulapuri, de mese. Bineînțeles că erau ținuți dezbrăcați absolut mereu și erau obligați să își facă nevoile în aceste cuști și să stea în propria lor mizerie. Nu mai zic de faptul că nu aveau voie să facă baie, nu mai zic de faptul că nu primeau mâncare mai absolut deloc. Erau extrem de slabi, extrem de neglijați, destul de deshidratați 24 din 7 și pe lângă treaba asta, ok, erau niște lucruri fizice, primeau niște reeducări fizice, dar lucrurile astea trebuie să vă imaginați că erau și psihice. Curele băte, furculițe băgate sub piele, țigări stinse pe ei, băi în apă clocotită, singurul moment în care aveau voie să se spele,
pedepse și pe lângă treaba asta erau puși să se întoarcă unul împotriva celuilalt, erau puși dezbrăcați să se bată ca niște gladiatori. Efectiv, unul din ei, Iacob a fost obligat să își sape propria groapă în curte și să se pună în ea și să se prefacă că nu mai respiră. După care l-au adus pe Andrei afară, l-au pus deasupra acestei gropi, i-au spus că Iacob al nostru nu mai respiră și l-a obligat să ia pământ de lângă groapă și să îl arunce peste el. Vă dați seama că toate lucrurile astea au continuat să se întâmple timp de 3 luni de zile. Nu pot să îmi imaginez ce era în capul celor doi. Este efectiv teribil faptul că ei erau supuși asupra tuturor acestor pedepse, nu numai de cei 3 membri, nu numai de Ana și de Catarina, care era mătușa lor, dar și de propria mamă. Iar acest program de reeducare avea să se termine în felul următor, ca ei să fie vrednici de iertarea supremă și să ajungă să fie acești 2 membri ai societății foarte, foarte educați, da, cum credea acest cult. Clara era obligată să taie o bucată din unul din ei, după care să o împartă tuturor acestor membri și să mănânce fiecare câte o bucățică. Așa că ea ajunge să îi taie o bucată din fesierul lui Andrei, să o împartă între fiecare dintre ei, să mănânce fiecare și pe lângă treaba asta să îi oblige și pe cei 2 să mănânce din fesierul propriu. După aceste 3 luni de pedepse, Clara este instruită de membrii să o ia pe Ana și să caute să cumpere o casă mai mare într-un loc privat, unde are să își ia cei 2 băieți înapoi. Această casă avea să fie plătită de membrii acestui cult și bineînțeles că găsesc una destul de măricică, într-un sătuc, într-un loc destul de privat, ok, avea vecini, bineînțeles, dar era o casă destul de mare, unde Ana avea să aibă camera proprie decorată foarte, foarte frumos, să fie totul bine mersi și până la urmă a avut voie să le ia înapoi doar pe Andrei. Iacob nu era acolo, Iacob a rămas la fermă, continuând aceste pedepse. Eu le zic pedepse pentru că nu vreau să zic cuvântul în sine de ceea ce este, dar ok, pedepse. Andrei nostru a fost pus să stea sub această scară, efectiv, nu știu dacă știți, ca în Harry Potter, avem și în UK treaba asta, sub scări este această cămăruță unde lumea de obicei pune, știți voi, încălțăminte sau aspiratorul. Acolo stătea Andrei, bineînțeles că nu putea să stea în picioare absolut deloc și a continuat să fie supus acestor pedepse. Stătea pe betonul rece, nu avea o pernă, nu avea o pătură, nu avea voie să meargă la baie absolut deloc. Singurul moment în care avea să se spele în ghilimele, pentru că obviously nu avea voie să iasă de acolo, era atunci când Clara venea cu o găleată de apă rece și o arunca peste el, dacă cumva avea tupeul să vomite de la toată această mizerie care era acolo, pentru că vă puteți da seama ce oribil mirosea în condițiile în care el își făcea nevoile în același loc unde trăia de dimineață până seara 24/7, dacă avea tupeul să vomite, era obligat să își mănânce propria vomă. Vreți să știți câte alte luni de zile a mai stat acolo până să fie salvat? Încă 5 luni de zile. Acest băiat a stat 8 luni de zile în această lume teribilă și efectiv supus acestor lucruri de propria mamă care era indoctrinată și s-a alăturat acestui cult. Nu mai zic de fratele lui care era singura lui speranță la puțină afecțiune din această viață, care au fost separați la un moment dat și au fost supuși sub aceleași forme de pedepse, doar că acum nici măcar nu se mai aveau unul pe celălalt. Și așa ajungem în 2007 când s-a descoperit din greșeală prin această cameră de supraveghere pentru bebeluși cum acest băiețel care era Andrei, bineînțeles, stătea sub scări, efectiv în aceste condiții, legat 24/7, mi se pare extrem, extrem de teribil. Și faza este că, nu știu dacă vă puteți imagina, dar ajungem în acest punct în care Clara este arestată, Catarina este arestată, Andrei este luat de serviciile sociale, Ana este luată de serviciile sociale, pentru că vorbim despre o fată de 13 ani, sau cel puțin așa știau autoritățile, și Iacob a fost găsit la rândul lui și a fost luat de serviciile sociale. Hana, Ian și Ian, erau 2 ani, ok, au fost arestați, cei 3 membri care erau la această fermă și erau responsabili pentru Iacob, și cei 2 băieți au trebuit să treacă prin acest sistem de reabilitare ca să învețe din nou să folosească o furculiță, să învețe cum e să doarmă într-un pat și să învețe să vorbească din nou, pentru că pentru ultimele 8 luni de zile nici măcar nu aveau voie să scoată un sunet. Și vă întrebați cu Ana ce s-a întâmplat? A fost și a luat de serviciile sociale, a fost pusă în acest centru de plasament, această casă de copii, dar trebuiau să aibă grijă de ea. Ei bine, a stat acolo 3 zile și după a evadat, a fugit. Problema este că autoritățile nu știu că ea a evadat, pentru că este vorba despre o fată de 13 ani. Ei erau sub impresia că a fost răpită de membrii cultului. Elicoptere, câini, o caută absolut peste tot și nu reușesc să o găsească. Avem afișe peste tot în țară, avem pe social media, era social media în 2007, la știri, la televizor, absolut peste tot. Avem poza cu fața ei, această fată de 13 ani care este căutată, cel mai probabil a fost răpită,
este în pericol. Și așa avem această persoană care sună la autorități să le spună că, hei, știți, aia nu este Anicica, nici nu știu. Hei, știți, aia nu este Anicica de 13 ani, de fapt, aia e Barbara de 33 de ani și o știu pentru că a fost închisă la acest spital de boli psihice pentru că a încercat să păcălească nu una, ci două familii, că este o fetiță și să fie adoptată. 7 luni de zile au căutat-o. 7 luni, oameni buni, această fată nu a fost găsită. Și de data asta nu mai este o fată de 13 ani care este căutată să fie salvată, ci o femeie de 33 de ani care este căutată să fie arestată. Știți unde este Ana noastră, a.k.a. Barbara? În Norvegia. Nu e amuzant, mi se pare efectiv câte plot twist-uri în acest caz. Mi se pare incredibil. În Norvegia s-a tuns cheală, s-a dus la această casă de copii, a obținut un pașaport sub numele de Adam, un băiat de 13 ani. Efectiv s-a tuns cheală și se prefăcea că este un băiat de 13 ani și a ajuns să fie pusă de unul din membrii acestui cult la acest cămin unde mergea la școală. Și oamenii de la cămin, da, pedagogii, aveau grijă de acest băiat, Adam, de 13 ani. Și lumea a început să fie foarte suspicioasă și după aceste 7 luni de zile, când profesorii au început să fie suspicioși și oamenii de la cămin au început să pună foarte multe întrebări și au luat la întrebări și pe membrii cultului, care ei nu știau că erau niște membri ai cultului, și ăsta este momentul în care Adam dispare și din nou autoritățile caută acest băiat de 13 ani care ar fi fost răpit. Și avem așa... Nu, deci nu înțelegeți. Adam era căutat. Era căutat, din nou afișe cu fața lui cu acest băiat de 13 ani și în același timp, în cealaltă parte, în Cehia, o căutau pe această femeie de 33 de ani, Barbara, care se preface a fi o fată de 13 ani. Da, au reușit să facă 2 plus 2. Mi se pare foarte wild că această femeie, atât de debilă mentală, a reușit să păcălească atât de multă lume. Bine, a făcut-o și cu ajutorul cultului, bineînțeles, dar faptul că oamenii mei nu și-au dat seama de ceea ce se întâmplă și că a reușit să falsifice toate aceste documente. Barbara este arestată, a.k.a. Ana, a.k.a. Anicica, a.k.a. Adam, și la proces ajunge cu această căciuliță pe cap, un ursuleț în brațe și cu o carte de colorat. Încerca să se dea inocentă, eu sunt doar o fetiță, nu vă e milă de mine, nu vă e milă de mine, nu contează că eu de fapt am 33 de ani, who cares? Eu sunt o fată foarte, foarte bătută de soartă. Avem așa, Clara, Catarina, Ana, îi zicem Ana, ok, rămânem cu Ana până la sfârșit. După aia avem Ian, Hana și Ian, care erau cei 3 membri ai cultului, și Iosef, care era liderul cultului, care era și tatăl biologic al Anei, de negăsit. Pe Iosef nu l-au găsit și vă zic, până în 2025, Iosef este de negăsit. Clara a încercat să dea vina pe toți cei din jur, să spună că a fost indoctrinată și spălată pe creier, iar Catarina a încercat să dea toată vina pe Clara. Ana noastră a zis că ea nu are absolut nicio vină, ea doar era acolo, ea n-a avut absolut nicio vină, ea era o fată adoptată de 13 ani și uite așa, vă zic și sentințele care s-au dat, care mă neliniștesc teribil, ok? Hana, Ian și Ian, 7 ani de închisoare. Clara, 9 ani de închisoare. Catarina, 10 ani de închisoare. Ana, a.k.a. Barbara, 5 ani de închisoare. Aceste sentințe s-au dat în 2009, da, sunt toți liberi în ziua de astăzi. Barbara a fost eliberată în 2012, a servit doar 3 ani de zile în închisoare și după ce a ieșit din închisoare și-a schimbat numele și trăiește ca această femeie liberă, din cât am înțeles, primește bani de la stat, mai exact pensie de persoane cu dizabilități, pentru că această condiție medicală a ei s-a văzut ca fiind o dizabilitate și de restul nu știm absolut nimic. Mie nu vine să cred că eu tocmai ce v-am zis o poveste adevărată. Nu vine să cred că v-am zis un caz care chiar s-a întâmplat în 2007. Un caz după care s-a inspirat nu un film, ci bine, de fapt e un film și un sequel de la film, adică Orfana 1 și Orfana 2. Orfana 2 n-a fost chiar atât de interesant ca Orfana 1, dar nu ne abatem de la subiect, ok? Un film genial, dar mie mi se pare că puteau să facă filmul mult mai interesant de atât. Puteau să pună tot ce am zis eu aici. Atât de multe plot twist-uri, dar eu cred că lumea nu percepe cât de multe întortocheri în această poveste este încât să o facă într-un film. Puteau să facă, nu știu, o serie de filme, să facă 3-4 filme, dar nu, au făcut unul, am văzut că a băbuit și au făcut și al doilea. Și al doilea a ieșit prost, ca de fiecare dată în astfel de condiții. Trecem peste, nu suntem aici să judecăm filme, ok? Teribil caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Sunt sigură că mulți știați deja de el, dar sunt și mai sigură că nu știați toată povestea. Sunt sigură că nu știați toată povestea în felul ăsta. Da, her father was in on it. Este ora 10 la mine, ok? Ora 10 seara, mor de somn, nu se mai poate așa ceva. Am stat toată ziua la acest caz. Este perfect ok, sunt tare curioasă ce părere aveți despre el și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet enorm de mult. Nu cred că vă puteți imagina cât de mult vă iubesc eu pe voi. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să mă susțineți și în altfel puteți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo postăm videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci,
Acesta a fost cazul... Am uitat cum se numește. Acesta a fost cazul familiei... Dar nici nu pot să-l pronunț, de ce vă zic? Mauerova. Ok, am căutat, stați. Acesta a fost cazul familiei... Mauerova. Aha, și până trauma viitoare, stay safe. O să fac mai multe take-uri de astea ca să se vadă bine. Stai că nu știu dacă este focalizat. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Mai fac o dată, stai. Stai că nu știu dacă se vede. Cred că e puțin puțit. Așa. Ora 9 seara, că eu n-am la ce oră să filmez, să-mi bag picioarele.